Salutare pescari și pescărițe și bine ați venit pe canalul Carp Finder. Azi vreau să vă arăt cum pregătesc eu mixul pentru boilers. Deoarece vreau ca de fiecare dată când merg pe baltă să am boilers-uri proaspete, îmi pregătesc cu câteva zile înainte boilers-urile, de aia azi o să vă pregătesc un mix doar pentru jumătate de kilogram, dar în funcție de acesta puteți să vă reglați voi cantitățile. Pentru mix avem nevoie de 200 de grame de griș, 100 grame de făină de mălai, 100 de grame făină de soia și 100 de grame câine pămăcinată. Aceste 4 ingrediente vor forma mixul nostru. Le amestecăm pe toate. Omogenizăm bine toate componentele. Acesta va fi baza mixului nostru pentru boilers-uri. În următorul clip o să discutăm și despre partea lichidă a boilers-urilor și vă voi arăta cum prepar eu boilers-urile. Pentru asta dați o abonare pentru a fi la curent cu noutățile canalului. Fire întinse!